Salutare, guys, și bine v-am regăsit la primul episod de pe acest canal. Astăzi vom juca un fel de Oddball Pool, dar single. Așa că haideți să începem. Pentru că este primul episod, aș dori minim 2 like-uri. Dacă se strânge 2 like-uri, sunt foarte fericit și mă veți încuraja să mai postez. Și perfect. Acum chestia este că nu prea am unde să dau și o să dau random, că poate îmi pică să și mie ceva. Uite, dăm așa. Dăm așa. Tare. Yes. Bine. Bine, două. Ah, ce aproape era. Oh, am băgat 2. Bine. Foarte bine. Hai să facem și noi așa o leacă. O băgăm pe asta aici pe colț. Perfect. O băgăm pe asta pe colțul celălalt. Dăm așa pe ăsta. Cel mai prost am dat acum, dar nu contează. Tragem așa, dăm de în jos și facem așa. Aproape. Aproape, dar nu contează că totuși e bine. Și acum să vedem unde o băgăm pe asta. Hai să sperăm că o băgăm așa. Este. Era să-mi intre și alba, dar am avut noroc. Asta o dăm ceva de gen așa. Și vine așa. Ai. Aoleu, ce... Nu știu, mă cam enervează. O să mai dăm maxim 2-3 meciuri. Un meci a durat vreo 3 minute, durează un meci. Cam așa. Hai că ne grăbim și facem și mai repede un meci. Perfect. Level 71. Și acum dăm așa. Dăm în jos. Dăm așa. Nu prea a fost de ajutor, dar merge. S-a oprit bine. Băgăm pe asta aici. Acum dăm în asta verde foarte tare. Nu mi-a intrat niciuna. Da, niciuna. Acum dăm... Dăm așa foarte tare. Dar numai să nu-mi intre alba, atâta vreau și eu. Hai, verde, intră, bine. Perfect. Nu. Bun, dacă mi intră și alba... Ia. Pe care mi se pune? Uite și o inimioară. Dăm cam așa. Perfect. Și am înapoi o vieți.
Perfect mi s-a pus asta. Meciul ăsta durează mult mai puțin. 2 minute. Și eram sigur că nu-mi intră. Mai grăbesc degeaba. Și nu e nici ca și cum ar fi prima dată în care joc, dar soarta e soartă, ghinionul e ghinion. Da, tot la geamă, dar dăm așa foarte tare. Perfect. Nu vreau să fac foarte lung acest videoclip, că na, nu, nici voi nu aveți timpul necesar, nici eu. Reușim cum putem, fiecare cum putem. Mai dăm un meci, că poate e doar 10 minute fix. O, semnul întrebării. Oare câte like-uri vom face la acest episod? Adică la primul videoclip. Sau videoclip cam la fel. Uite așa de tare. Perfect. Hai că nu mai avem mult timp. 8 minute de filmat. Aproape. Oh, perfect. Tot aici pe acolo să o dăm normal. Mamă, dacă am făcut și o coloană, perfect suntem. Oh, și coloana, bine! Hai că mai dăm repede un meci. Mai dăm că poate ne încadrăm. Dacă nu ne încadrăm, asta e mai... Dăm așa în sus. Nu, perfect, bine că nu mi-a intrat alba. O băgăm pe asta așa tare. Și băgăm tot roșia tot acolo cu colț. Îmi cer scuze dacă e să se audă ceva pe filmare, dar acum s-a apucat și vecinii mei să cosească mai nou. Mamă, și mă enervează cu cositoarea lor. Mamă, când ei face ceva treabă sau doarme, noi trebuie să... Eu tac de gură. Ai, lău. Nu. A apărut o fantomă. Actually, umblă sora mea pe telefonul meu și... Cam nașpa că își punea poze. Dăm așa tare. Umblă pe telefonul meu, dar... O lăsăm, că e și ea mică.
Perfect! Fix ce am vrut, cu mantă, tot ce trebuie. Am crezut că am încetat cu coțitoarea. Îmi cer scuze dacă v-am mai... Stai să nu mai apăs. Hai și încă o inimă. Poate luăm iar o comoară, o coroană. Dacă am mai luat încă o coroană, suntem regi. Perfect! Posibil să fi luat coroană cu 11 inimi. Ia. Pune că am luat coroană. Perfect! Bă, cam atât cu aceste episod, sper că v-a plăcut. Vă aștept mâine la... ce? 6:30. Mâine la... cam pe la aceeași oră, pe la un 7. Vă aștept la următorul episod. Pa, pa! Ne auzim când nu vede.